Într-o sală de judecată împărțită de rasism, un băiat de culoare se ridică și declară judecătorului: "Ești mama mea." Ce se întâmplă în continuare te va lăsa fără cuvinte. Sala de judecată era plină în acea dimineață. Rânduri de oameni stăteau în tăcere tensionată, privirile lor schimbându-se între banca judecătorului și masa inculpatului. Era un caz care atrăsese atenția știrilor locale. Un băiat de culoare numit Jaden, care nu avea mai mult de 12 ani, se afla în instanța pentru minori pentru că, se spunea, a pătruns fără permisiune într-un cartier bogat. Jaden stătea la masa inculpatului, silueta lui mică părea copăleșită de scaunul de lemn supradimensionat. Purta un hanorac decolorat și blugi care păreau prea mari pentru el, iar adidașii lui erau zgâriați de uzură. Mâinile lui se agățau de marginea mesei, tremurând ușor. În colțul sălii, judecătoarea, o femeie în vârstă de aproximativ 40 de ani, cu trăsături ascuțite și un aer de autoritate, se pregătea să înceapă audierea. Judecătoarea Rebecca Hart era cunoscută pentru comportamentul ei fără milă. Avea o reputație de a fi deosebit de dură cu cazurile care implicau infractori tineri, mai ales cei care proveneau din medii dificile. Pe măsură ce răsfoia dosarul, expresia ei rece și detașată nu trăda nicio emoție. Ofițerul de ordine a chemat sala la ordine. "Toți în picioare pentru onorabila judecătoare Hart," a anunțat el, vocea lui răsunând prin sala cu tavan înalt. Toată lumea s-a ridicat, mișcările lor fiind rigide, greutatea procedurilor fiind apăsătoare în aer. Rebecca a aruncat o privire către Jaden, ochii ei îngustându-se ușor. "Puteți să luați loc," a spus ea, vocea ei fiind clară și profesională. Pe măsură ce murmurele pașilor care se mișcau s-au stins, ea s-a adresat instanței. "Acest caz implică acuzații de pătrundere fără drept și hoinăreală. Inculpat, ești acuzat că ai intrat pe proprietate privată fără permisiune. Cum te declari?" Jaden s-a uitat în sus, ochii lui căprui fiind mari și sticloși, de parcă ar fi încercat să-și stăpânească lacrimile. Avocatul său, un apărător public care părea supraîncărcat și nepregătit, s-a aplecat să-i șoptească ceva la ureche. Jaden a eitat, vocea lui blocându-se în gât. "Nevinovat," a spus el în cele din urmă, vocea lui fiind abia auzită. Judecătoarea a dat din cap scurt, notând ceva în notițele ei. "Continuăm cu declarațiile de deschidere," a spus ea, făcând un gest către acuzare. Pe măsură ce procurorul a început să contureze cazul, privirea lui Jaden s-a rătăcit, scanând nervos sala. Ochii lui s-au oprit din nou asupra Rebeccăi și respirația lui s-a accelerat. A studiat fața ei, expresia lui trecând de la frică la o recunoaștere mai profundă. Procurorul a continuat să vorbească, povestind evenimentele presupusei pătrunderi, cum că Jaden fusese găsit într-o comunitate închisă după lăsarea întunericului, cum un proprietar a sunat la poliție și cum Jaden nu a fost cooperant când a fost întrebat. Cuvintele păreau să se estompeze în fundal, în timp ce atenția lui Jaden rămânea fixată pe judecătoare. Rebecca a observat privirea lui, fruntea ei încrețindu-se ușor. "Inculpat, este ceva ce ai dori să spui?" a întrebat ea, tonul ei fiind ușor iritat. Jaden a eitat, mâinile lui mici strângând mai tare marginea mesei. Sala de judecată a căzut în tăcere, toate privirile fiind acum asupra lui. A deschis gura să vorbească, dar apoi s-a oprit, buzele tremurând. Rebecca a suspinat. "Dacă nu ai de gând să vorbești, să trecem mai departe." Eu te cunosc," a spus Jaden, vocea lui tremurând, dar suficient de tare pentru a se auzi în întreaga sală. Cuvintele au rămas în aer, întâmpinate de murmure confuze din partea publicului. Rebecca a ridicat o sprânceană. "Scuză-mă?" Pieptul lui Jaden s-a ridicat și a căzut în timp ce încerca să-și stabilizeze respirația. Eu te cunosc," a repetat el, vocea lui crăpându-se. "Ești mama mea." O respirație adâncă a străbătut sala. Cineva din spate a șoptit audibil. "Ce a spus el?" Rebecca s-a oprit, stiloul ei suspendat deasupra blocnotesului. Pentru prima dată în cariera ei, părea complet luată prin surprindere, ochii ei fiind fixați pe Jaden, examinându-i fața de parcă ar încerca să rezolve un puzzle pe care nu știa că există. "Ce ai spus?" a întrebat ea, vocea ei fiind joasă, dar tremurând ușor. "Ești mama mea," a spus din nou Jaden, lacrimile curgându-i pe obraz. Vocea lui era rau, plină de o durere care părea mult mai veche decât anii lui. Sala de judecată era complet liniștită, de parcă lumea s-ar fi oprit pentru un moment. Chiar și procurorul, care răsfoia prin acte, stătea înghețat pe loc.
Mâna Rebecăii tremura în timp ce își punea stiloul jos. Inima ei bătea cu putere în piept, fiecare bătaie răsunând în urechile ei. Eu nu știu despre ce vorbești, a spus ea, vocea ei ezitând, dar expresia ei trăda altceva. Ceva în ochii ei s-a schimbat. Confuzie, negare și ceva mai profund. Frică. Vocea mică a lui Jaden a străpuns tăcerea. Mai dat când eram bebeluș. Mama mea adoptivă mi-a spus totul. Respirația Rebecăii s-a oprit în gât. Pereții săli de judecată păreau să se închidă, șoaptele din partea publicului crescând în intensitate. A aruncat o privire către ofițerul de ordine, apoi către apărătorul public, care părea la fel de șocat ca toată lumea. Eu am nevoie de un moment, a spus Rebecca, vocea ei crăpând. S-a ridicat brusc, scaunul ei zgâriind tare podeaua. Vom lua o scurtă pauză. Pe măsură ce s-a retras în biroul ei, picioarele ei păreau instabile sub ea. Nu putea să scape de imaginea feței lui Jaden, plină de lacrimi. Cuvintele lui răsunau în mintea ei. Ești mama mea. În biroul ei, Rebecca și-a apăsat mâinile pe marginea biroului, respirația venind în gâfâieri. Amintirile pe care le îngropase cu mult timp în urmă începeau să iasă la suprafață. Fragmente dureroase și haotice ale unui trecut pe care muncise atât de mult să-l uite. Între timp, în sala de judecată, Jaden stătea înapoi în scaunul său, lacrimile încă curgându-i pe față. Sala era plină de speculații șoptite. Jurnaliștii notau cu furie în caietele lor, simțind o poveste mult mai mare decât anticipaseră. Băiatul tocmai dezvăluise un secret pe care nimeni nu l-a văzut venind. Dar pentru Rebecca Hart, era un secret care amenința să-i distrugă viața pe care o construise cu grijă. Rebecca stătea în biroul ei, ecoul cuvintelor lui Jaden răsunând în mintea ei ca o melodie bântuitoare. Ești mama mea. S-a prins de marginea biroului, degetele ei fiind albe în încercarea de a se stabiliza. Aerul părea greu, fiecare respirație fiind o luptă. Timp de ani de zile, își închisese acea parte a vieții, ascunsă în spatele diplomelor ei, a robei judiciare și a pereților sălii de judecată. Totuși, iată că se desfășura înaintea ei într-un mod pe care nu l-ar fi putut anticipa vreodată. Rebecca nu se gândise la acea perioadă de decenii. Avea doar 18 ani, o fată speriată dintr-un orășel mic și conservator. Când a aflat că este însărcinată, amintirea a revenit acum. Certurile cu părinții ei, rușinea din ochii lor și decizia copăleșitoare de a-și da copilul în adopție. Era singura cale de urmat. Sau așa o convinseră ei. A inspirat brusc, împinând amintirile înapoi acolo unde aparțineau. Acum era judecătoarea Rebecca Hart, o autoritate respectată cu o reputație de menținut. Nu putea lăsa cuvintele acestui băiat să-i deraieze viața. Dar, indiferent cât de mult a încercat să se compună, imaginea feței lui Jaden, plină de lacrimi, persista. O bătaie în ușă i-a întrerupt gândurile. Judecătoare Hart, vocea secretarului ei era precaută, aproape intantă. Sala de judecată te așteaptă. Rebecca s-a îndreptat, forțându-se să revină la persoana calmă și autoritară pe care o purta ca pe o armură. Și-a ajustat roba, a respirat adânc și a deschis ușa. În momentul în care a ieșit, murmurele din sala de judecată s-au potolit. Toate privirile erau asupra ei în timp ce își relua locul la bancă. Tensiunea din sală era palpabilă. Jaden stătea la masa inculpatului, mâinile lui fiind strânse strâns, ochii lui roșii, dar fervenți. Apărătorul său a șoptit ceva la urechea lui, dar atenția lui Jaden rămânea fixată pe Rebecca. Rebecca și-a curățat gâtul, vocea ei fiind fermă. Instanța este din nou în sesiune. Să continuăm. Procurorul s-a ridicat, părând de intant. Onorată judecătoare, având în vedere circumstanțele neobișnuite, cred că este potrivit să confirmăm declarația inculpatului. Este vreo valoare în asta? Asta e suficient, a întrerupt Rebecca, tonul ei fiind ascuțit. Nu putea lăsa asta să devină un spectacol. Suntem aici pentru a aborda acuzațiile, nu afirmații nefondate. Dar Jaden nu era terminat. S-a ridicat brusc, silueta lui mică tremurând sub greutatea emoțiilor. Nu este o afirmație, a spus el, vocea lui crăpându-se. Este adevărul. Așează-te, tânăr, a ordonat Rebecca, vocea ei ezitând ușor. Nu, Jaden a strigat, durerea din vocea lui străpungând sala ca un cuțit. Nu ai voie să mă ignori. Nu ai voie să te prefaci că nu exist. O respirație adâncă a străbătut mulțimea.
Chiar și Rebecca nu putea să-și ascundă șocul. Inima ei bătea cu putere în timp ce se uita la băiat, cuvintele lui lovindu ca un val. Voia să strige înapoi, să nege totul, dar convingerea din ochii lui era indiscutabilă. Îmi amintesc fața ta, a continuat Jaden, lacrimile curgându-i pe obraz. Mama mea adoptivă mi-a arătat o fotografie cu tine. A spus că erai speriată, că ai vrut să am o viață mai bună. Dar de ce nu ai venit înapoi după mine? De ce nu ai încercat măcar? Sala era moartă de tăcere, fiecare persoană agățându-se de cuvintele lui. Rebecca a deschis gura, dar nu a ieșit niciun sunet. Se simțea expusă, vulnerabilă într-un mod în care nu mai fusese de când era acea fată speriată de 18 ani. În cele din urmă, s-a forțat să vorbească. Aceasta nu este timpul sau locul pentru această discuție, a spus ea, vocea ei fiind abia auzită. Avocatul lui Jaden s-a ridicat, fața lui fiind palidă. Onorată judecătoare, cu tot respectul, clientul meu merită răspunsuri. Dacă există vreo adevăr în declarația lui, schimbă totul despre cum procedăm. Rebecca a simțit din nou pereții închizându-se. S-a uitat în jurul sălii la marea de fețe așteptătoare și și-a dat seama că nu avea scăpare. Viața ei construită cu grijă se prăbușea înaintea ochilor ei. Dar înainte să poată răspunde, ușile sălii de judecată s-au deschis brusc. O femeie în vârstă de aproximativ 40 de ani, cu o față obosită și ochi bâlânji, a pășit înăuntru. Prezența ei a atras imediat atenția, mișcările ei entante trădându-i neliniștea. Jaden s-a întors să se uite și fața lui s-a luminat cu un amestec de ușurare și suferință. Doamnă Gloria! A strigat el, vocea lui crăpând. Rebecca a privit femeia, inima ei scufundându-se și mai mult. Gloria Adams. Numele a fost ca un șoc pentru sistemul ei. Nu mai auzise de el de ani de zile, dar nu-l va uita niciodată. Gloria era asistentul social care facilitase adopția lui Jaden, cea care îi spusese Rebeccăi că face ceea ce trebuie cu mulți ani în urmă. Onorată judecătoare, a spus Gloria cu voce bâlândă, tremurând, îmi pare rău că întrerup, dar cred că este timpul să aflăm cu toții adevărul. Gâtul Rebeccăi s-a strâns, mintea ei alergând. Nu putea să creadă că se întâmplă asta. Nu aici. Nu acum. Jaden s-a întors din nou către Rebecca, ochii lui implorând. Te rog, a spus el, vocea lui fiind bâlândă, dar insistentă. Spune-mi de ce. Asta e tot ce vreau să știu. Comportamentul Rebeccăi s-a prăbușit. S-a uitat la Jaden, la Gloria și înapoi la sala de judecată plină de ochi curioși și judecători, și și-a dat seama că nu mai putea să se ascundă de adevăr. Vocea ei era abia auzită când a spus, pauză. Această instanță este în pauză. A lovit cu ciocanul și s-a ridicat, fugind în biroul ei înainte ca cineva să o poată opri. În spatele ei, sala de judecată a explodat într-o furtună de șoapte, întrebări și speculații. Dar nimic din toate acestea nu conta pentru Jaden. S-a lăsat înapoi în scaun, inima lui fiind grea. Pentru el, nu mai era vorba despre acuzații sau sala de judecată. Era vorba despre femeia pe care o visase toată viața. Femeia care tocmai se îndepărtase de el din nou. Murmurul din sala de judecată a crescut mai tare pe măsură ce ușa biroului judecătoarei Rebecca Hart s-a închis cu zgomot în urma ei. Jaden stătea la masa inculpatului, umerii lui fiind lăsați, privindu-se în gol la lemnul lustruit din fața lui. Greutatea respingerii era copăleșitoare. Sala de judecată era o furtună de speculații șoptite. Gloria Adams s-a apropiat, prezența ei atrăgând atenția chiar și în mijlocul haosului. A mers la partea lui Jaden, punându-i ușor o mână pe umăr. E în regulă, Jaden, a șoptit ea. Ai fost deja destul de curajos. Jaden a dat din cap, ochii lui fiind plini de lacrimi. Voiam doar să spună ceva, a spus el, vocea lui fiind abia auzită. De ce nu vrea să vorbească cu mine? Gloria nu avea un răspuns. Fusese asistent social timp de decenii, ghidând copiii prin labirintul sistemului de plasament, dar cazul lui Jaden a cântărit întotdeauna greu pe inima ei. O văzuse cum a sărit de la o familie la alta, așteptând pe cineva să-l revendice permanent. Și acum, iată-le, în fața unei singure persoane care ar putea să-i ofere răspunsurile pe care le căutase, doar pentru a fi lăsat în tăcere. Între timp, Rebecca se plimba prin biroul ei. Inima ei bătea cu putere în piept și palmele ei erau umede pe măsură ce enormitatea situației o lovea. Acum nu mai era vorba despre menținerea decorului în sala de judecată sau despre menținerea reputației ei.
Era vorba despre un băiat pe care l-abandonase cu mult timp în urmă. S-a așezat la birou, mâinile ei tremurând în timp ce deschidea un sertar. Din interior, a scos o fotografie veche, marginile ei fiind tocite de ani de zile de ascundere. Fotografia era a unui nou născut, înfășurat într-o pătură galbenă, fața lui mică fiind strâmbă în somn. A urmărit conturul fotografiei cu degetul, lacrimile stingându-i ochii. Rebecca petrecuse ani de zile convingându-se că a făcut ceea ce trebuie. Era doar o adolescentă pe atunci, speriată și copăleșită. Părinții ei insistaseră că renunțarea la copil era cea mai bună opțiune pentru toți cei implicați. Îți vei distruge viitorul, îi spusese. Va avea o viață mai bună cu o altă familie. Dar pe măsură ce anii au trecut, amintirea acelui copil nu a părăsit-o niciodată. Se întreba constant despre el. A crescut fericit? A fost iubit? S-a gândit vreodată la mama care l-a lăsat să plece? Și acum, iată-le, Jaden, stând în sala ei de judecată și distrugând zidurile pe care le construise în jurul ei. Respirația Rebecăi s-a oprit în gât când sunetul unei bătăi bâlâinde a scos-o din gândurile ei. Judecătoare Hart? Era vocea Gloriei, bâlândă, dar fermă. Pot să intru? Rebecca a eitat, aruncând o privire la fotografia din mână înainte de a o împinge rapid înapoi în sertar. S-a îndreptat și și-a curățat gâtul. Intră. Ușa s-a deschis și Gloria a pășit înăuntru, închizând-o ușor în urma ei. O privea pe Rebecca cu o privire calmă, știutoare. Nu trebuie să spui nimic, a început Gloria. Dar ar trebui să știi că băiatul din afară suferă. A trecut prin mai mult decât ar trebui să îndure orice copil. Buzele Rebecăi s-au strâns într-o linie subțire. Sunt conștientă de situație, a spus ea scurt. Nu ești, a replicat Gloria, tonul ei fiind bâlând, dar ferm. Jaden a fost în sistem toată viața lui. A fost dezamăgit de fiecare adult în care a avut vreodată încredere. Și acum stă în fața unei singure persoane pe care a visat-o să o găsească, doar pentru a simți că este abandonat din nou. Rebecca a tresărit la cuvintele Gloriei, dar nu a răspuns. Gloria a făcut un pas mai aproape. Am fost acolo, știi, a spus ea, vocea ei îndulcindu-se. În ziua în care ai semnat actele, ai plâns atât de tare încât am crezut că îți vei schimba decizia. Dar părinții tăi nu te-au lăsat, nu-i așa? Comportamentul Rebecăi s-a crăpat, o lacrimă alunecându-i pe obraz. S-a întors, incapabilă să-i facă față privirii Gloriei. A fost cu mult timp în urmă, a spus ea, vocea ei fiind abia auzită. Dar nu s-a terminat, a insistat Gloria bâlând. Ai acum o șansă să-i oferi lui Jaden ceva ce a căutat toată viața lui. Un sentiment de apartenență. O conexiune. O adevăr. Rebecca s-a prăbușit în scaun, îngropându-și fața în palme. Nu știu cum să-l înfrunt, a recunoscut ea. Ce aș putea să-i spun pentru a compensa tot ce a trecut? Gloria i-a pus o mână pe umărul Rebecăi. Nu este vorba despre a spune lucrul perfect. Este vorba despre a fi sincer. Jaden nu are nevoie de scuze sau de regrete. Are doar nevoie să știe că îți pasă. Pentru un moment, camera a fost tăcută. Rebecca a tras o respirație tremurândă și a dat din cap. Am nevoie de un moment, a spus ea. Gloria i-a oferit un zâmbet mic și a ieșit din camere, lăsând-o pe Rebecca să se lupte cu gândurile ei în sala de judecată. Jaden stătea liniștit, cu capul plecat. Gloria s-a apropiat de el, aplecându-se pentru a-i întâlni privirea. Nu este perfectă, Jaden, a spus ea cu bâlândețe. Este speriată, la fel ca tine. Dar cred că începe să înțeleagă cât de mult ai nevoie de ea. Buza lui Jaden s-a cutremurat, dar a dat din cap, ștergându-și ochii. Vreau doar să-mi spună de ce, a spus din nou, cu vocea tremurândă. Rebecca a ieșit în cele din urmă din camerele ei, expresia ei fiind de neînțeles, dar pașii ei erau fervenți. A mers spre bancă, privirea ei întâlnind-o pe cea a lui Jaden înainte de a vorbi. Această instanță este aici pentru a aborda probleme legale, a început ea, cu vocea calmă. Dar acum realizez că există ceva mult mai important în joc. A făcut o pauză, vocea ei tremurând puțin. Jaden, îți datorez adevărul. Dacă îmi permiți, aș dori să vorbesc cu tine în privat. Sala de judecată a erupt în șoapte, dar Rebecca le-a tăcut cu un singur gest. Acesta nu este un spectacol, a spus ea ferm. Este o chestiune personală și cer respectul vostru. Jaden s-a uitat la ea,
ochii lui mari fiind plini de speranță și neliniște. Lent, a dat din cap. Pe măsură ce ofițerul de justiție i-a condus într-o cameră de conferințe privată, Rebecca a simțit greutatea decadelor apăsându-se asupra ei. Aceasta era șansa ei de a înfrunta trecutul și băiatul care a așteptat toată viața lui ca ea să apară. Camera de conferințe era mică, pereții fiind alt ca zăpada, ceea ce făcea ca tensiunea dintre Rebecca și Jaiden să pară și mai sufocantă. O masă unică se afla în centrul camerei, cu 2 scaune față în față. Ușa s-a închis cu un clic în urma lor, lăsând doar zumzetul surd al tribunalului în depărtare. Rebecca a stat înghețată lângă ușă, ținându-se de mână ca și cum ar fi fost singurul lucru care o ținea în picioare. Jaiden stătea în fața ei, mâinile lui mici figetând nervos în poală. Pentru prima dată, părea nesigur pe sine, sfidarea pe care o arătase în sala de judecată fiind înlocuită de o vulnerabilitate brută, neprotejat. Poți să te așezi, a spus Jaiden încet, cu vocea tremurândă. Era ciudat, o invitație din partea unui băiat către femeia care ar fi trebuit să aibă toată puterea. Rebecca a dat din cap rigid și a mers spre scaun, coborându-se încet, de parcă greutatea momentului ar putea să o rupă. Și-a strâns mâinile în fața ei, degetele răsucindu-se una în alta în încercarea de a se liniști. Pentru un moment, niciunul dintre ei nu a vorbit. Tăcerea era grea, plină de întrebări nespuse și durerea anilor pierduți. În cele din urmă, Jaiden a rupt tăcerea. De ce m-ai dat?" a întrebat el, cu vocea tremurândă. Ochii lui erau plini de lacrimi, dar și-a menținut privirea asupra ei, hotărât să obțină răspunsurile. Își petrecuse toată viața întrebându-se despre Rebecca, respirația ei fiind prinsă în gât. S-a uitat la Jaiden. Cu adevărat s-a uitat la el pentru prima dată. Ochii lui adânci și căprui, atât de plini de durere, îi aminteau de bebelușul pe care îl ținuse în brațe cu atâția ani în urmă. Un bebeluș despre care își spusese că nu era pregătită să aibă grijă. Eram tânără, a început ea, cu vocea tremurândă. Aveam doar 18 ani. Nu aveam idee cum să cresc un copil. Și părinții mei mi-au spus că aceasta era singura opțiune. A făcut o pauză, înghițind greu. Au spus că vei avea o viață mai bună fără mine. Jaiden a clipit, expresia lui fiind un amestec de furie și tristețe. Mai bine? A repetat el. Ai crezut că îngrijirea temporară era mai bună? Să fiu mutat dintr-o casă în alta întrebându-mă dacă cineva mă va dori vreodată? Asta ai crezut că era mai bine? Rebecca a tresărit la cuvintele lui, lacrimile curgându-i pe obraz. Nu știam, a șoptit ea. Nu știam că asta ți se va întâmpla. Am crezut. Am crezut că vei fi adoptat de o familie care ți-ar putea oferi tot ce eu nu am putut. Dar nu ai verificat, nu-i așa? Vocea lui Jaiden a crescut, furia lui revărsându-se. Nu te-ai întors. Nici măcar nu ai încercat să mă găsești. Rebecca și-a șters lacrimile, inima ei frângându-se cu fiecare cuvânt. Ai dreptate, a spus ea, cu vocea grea de regret. Nu am făcut-o. Eram speriată. Prea speriată să înfrunt ce am făcut. Am crezut că dacă stau departe, va fi mai ușor pentru tine. Și pentru mine. Mâinile lui Jaiden s-au strâns în pumni pe masă. Știi cum e să aștepți pe cineva care nu apare niciodată? A întrebat el, cu vocea tremurândă. De fiecare dată când eram trimis într-o nouă casă, mă gândeam că poate aceasta este cea în care mă va găsi. Dar tu nu ai venit niciodată. Rebecca nu a mai putut să-și stăpânească plânsul. Și-a îngropat fața în mâini, greutatea alegerilor ei zdrobind-o. Îmi pare rău, a scos ea cu greu. Îmi pare atât de rău, Jaiden. Am crezut că fac ceea ce trebuie. Dar m-am înșelat. Te-am dezamăgit. Jaiden s-a uitat la ea, expresia lui începând să se îndulcească puțin. Își petrecuse atât de mult timp imaginându-și acest moment, visând la ce ar spune dacă ar întâlni vreodată pe mama lui biologică. Dar acum că ea era aici, ruptă și plină de remușcări în fața lui, furia pe care o ținuse atât de mult timp începea să se clatine. Îți pasă măcar acum? A întrebat el, cu vocea mai liniștită. Sau sunt doar o altă greșeală pe care încerci să o uiți? Rebecca s-a uitat în sus, fața ei plină de lacrimi și suferință. Desigur că îmi pasă, a spus ea, cu vocea fermă în ciuda tremurului din ea. Nu ai fost niciodată o greșeală, Jaiden. Nici măcar o secundă. M-am gândit la tine în fiecare zi din viața mea. Doar că nu știam cum să repar ceea ce am făcut. Camera a căzut din nou în tăcere, greutatea cuvintelor ei plutesc în aer.
Umerii lui Jaiden s-au lăsat, furia lui cedând locul epuizării. Nu vreau să te urăsc, a spus el cu bâlâândețe. Dar nu știu cum să te iert nici eu. Rebecca s-a întins cu intare, mâna ei tremurând în timp ce se odihnea pe masă între ei. Nu mă aștept să mă ierți, a spus ea. Dar dacă îmi vei permite, vreau să fiu aici pentru tine acum. Nu pot schimba trecutul, dar pot fi parte din viitorul tău, dacă asta îți dorești. Jaiden s-a uitat la mâna ei timp de un moment lung, propriile lui mâini tremurând de parcă nu era sigur ce să facă. Lent, cu precauție, a întins mâna și a pus-o peste a ei. Nu știu dacă e suficient, a spus el încet. Este un început, a răspuns Rebecca, cu vocea plină de speranță. Pentru prima dată, o mică scânteie de înțelegere a trecut între ei. Nu era o rezolvare perfectă, dar era un început, o legătură fragilă între o mamă și fiul pe care l-a pierdut, dar pe care nu l-a uitat niciodată. Sala de judecată era aproape goală când Jaiden și Rebecca au ieșit din camera de conferințe. Ofițerul de justiție curățase galeria, lăsând doar pe Gloria și apărătorul public al lui Jaiden așteptând lângă bancă. Gloria a privit prima, expresia ei fiind plină de speranță liniștită când l-a văzut pe Jaiden mergând alături de Rebecca pentru prima dată în acea zi. Fața lui Jaiden nu era marcată de furie sau durere. În schimb, părea intant, de parcă nu era sigur ce îi va aduce viitorul. Rebecca, pe de altă parte, era vizibil epuizată. Ochii ei erau roșii și umerii îi cădeau sub greutatea emoțională a conversației pe care tocmai o avuseseră. Dar în inima ei simțea ceva ce nu mai experimentase de ani de zile, un sentiment de claritate. Gloria s-a apropiat de ei încet, aruncând o privire între cei doi. Cum a fost? A întrebat ea cu bâlâândețe. Jaiden a eitat, privindu-le pe Rebecca. Am vorbit, a spus el. Mi-a spus adevărul. Gloria a dat din cap, zâmbetul ei cald încurajând. Este un început bun. Rebecca și-a curățat gâtul, adresându-se Gloriei cu o voce care încă își găsea puterea. Vreau să fac mai bine pentru el, a spus ea. Nu știu cum încă, dar nu voi pleca de data aceasta. Gloria a studiat-o pe Rebecca pentru un moment, privirea ei fiind plină de înțelegere. Va dura timp, a spus ea. Dar dacă ești dispusă să fii acolo pentru el, vei găsi o cale. Rebecca a dat din cap, determinarea din ochii ei întărindu-se. S-a întors spre Jaiden, aplecându-se puțin pentru a fi la nivelul ochilor lui. Nu mă aștept să ai încredere în mine imediat, a spus ea cu bâlâândețe. Dar sunt aici. Orice ai nevoie, voi fi aici. Buza lui Jaiden s-a cutremurat în timp ce se uita la ea. Atâția ani, visase la acest moment, întâlnindu-și mama biologică, cerând răspunsuri și poate chiar găsind un fel de încheiere. Dar realitatea era mult mai complicată decât își imaginase. Totuși, ceva în vocea Rebeccăii îi spunea că ea înseamnă ceea ce spune. Nu știu dacă sunt pregătit, a recunoscut el. Rebecca s-a întins, punând o mână timidă pe umărul lui. E în regulă, a spus ea. Vom lua totul pas cu pas. Jaiden a aruncat o privire către Gloria, care i-a dat un semn încurajator. Lent, a tras o respirație adâncă și a spus, vreau să încerc. Vreau să știu cine ești cu adevărat. Inima Rebeccăii s-a umplut de bucurie la cuvintele lui și a simțit o lacrimă alunecându-i pe obraz. Atunci vom descoperi împreună, a spus ea cu bâlâândețe. Săptămânile următoare au fost un dans delicat între vindecare și învățare. Rebecca a făcut primul pas, aranjând întâlniri regulate cu Jaiden. A insistat să se întâlnească în locuri unde el se simțea confortabil, parcuri, biblioteci și chiar centrul de tineret pe care îl frecventa. Conversațiile lor au început încet, adesea stângace și intante. Dar cu fiecare întâlnire, Jaiden a devenit mai deschis, împărtășind părți din viața lui pe care Rebecca le-a pierdut. I-a povestit despre casele de plasament în care a trăit, despre prietenii pe care i-a câștigat și pierdut și despre visele pe care le avea pentru viitorul său. Rebecca, la rândul ei, a împărtășit părți din propria ei poveste. I-a spus despre luptele ei ca tânără, despre parcursul ei pentru a deveni judecător și despre regretul care o apăsa de ani de zile. Într-o după-amiază, în timp ce stăteau pe o bancă în parc, Jaiden a întrebat-o, te gândești vreodată la cum ar fi fost dacă m-ai fi păstrat? Rebecca a luat o respirație lungă, mâinile ei fiind strâns în poală. În fiecare zi, a recunoscut ea. Dar nu pot schimba ce am făcut atunci. Tot ce pot face este să încerc să îndrept lucrurile acum. Jaiden a dat din cap, privirea lui fiind fixată pe orizont.
Uneori sunt încă supărat, a spus el. E în regulă, a răspuns Rebecca. Ai dreptul să fii supărat. Sper doar că într-o zi îmi vei permite să-ți câștigi iertarea. Jaiden s-a întors spre ea, expresia lui fiind mai bâlândă decât fusese în săptămâni. Poate, a spus el încet. Relația lor nu s-a transformat peste noapte, dar a început să crească în moduri mici, semnificative. Rebecca l-a surprins pe Jaiden într-o zi, arătându-se la centrul lui de tineret pentru a-l urmări jucând basket. Jaiden, surprins, părea inițial jenat, dar când i-a aplaudat pentru el după un coș perfect, nu s-a putut abține să nu zâmbească. Rebecca a lucrat, de asemenea, cu Gloria pentru a înțelege cum ar putea să-l sprijine pe Jaiden pe termen lung. A cercetat opțiuni de terapie, a explorat programe care l-ar putea ajuta să-și construiască încrederea și a început chiar să participe la evenimente comunitare pentru a înțelege mai bine lumea în care a crescut. Nu a fost întotdeauna ușor. Au fost momente de tensiune când vechile răni s-au redeschis și momente de îndoială când Rebecca s-a întrebat dacă va reuși vreodată să compenseze anii pe care i-au pierdut. Dar de fiecare dată când simțea că se clatină, își amintea privirea din ochii lui Jaiden când își pusese mâna peste a ei în camera de conferințe. Multe luni mai târziu, sala de judecată în care se întâlniseră prima dată arăta foarte diferit. Jaiden stătea lângă Rebecca la o mică ceremonie, înconjurat de câțiva prieteni, Gloria și câțiva membri ai personalului tribunalului. Judecătorul care prezida evenimentul zâmbea călduros. Astăzi sărbătorim un nou capitol, a spus ea. Rebecca Hart a solicitat oficial să preia tutela legală a lui Jaiden Williams, iar ambele părți au fost de acord să meargă mai departe. Camera a izbucnit în aplauze, dar pentru Jaiden și Rebecca, zgomotul s-a estompat în fundal. Rebecca s-a întors spre Jaiden, mâna ei odihnindu-se ușor pe umărul lui. Acesta este doar începutul, a spus ea, cu vocea plină de emoție. Jaiden s-a uitat la ea, un zâmbet mic, dar sincer, apărând pe fața lui. Cred că vom fi bine, a spus el încet. Rebecca a dat din cap, lacrimile strălucind în ochii ei. Și eu cred asta. Când au părăsit împreună sala de judecată, mână în mână, trecutul nu mai părea un ancor care îi ținea în jos. În schimb, a devenit o fundație, una pe care ar putea construi împreună. Pentru prima dată în ani, amândoi au simțit greutatea speranței, mai puternică decât frica, ghidându-i înainte într-un viitor plin de posibilități.